Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la prognoza meteo. Vremea va fi ușor mai rece decât normalul termic al perioadei. Cerul va fi noros, iar pe arii relativ extinse, îndeosebi în partea a doua zilei și noaptea va ninge. Vântul va sufla de la slab la moderat cu intensificări îndeosebi locale. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între minus 3 și 0 grade, iar cele minime între minus 5 și minus 2 grade. Pentru municipiul Zalău, Administrația Națională de Meteorologie a prognozat azi o zi predominant înnorată, unde maxima a ajuns la 0 grade în miezul zilei, iar la noapte minima se va opri în jurul valorii de minus 3 grade. Mâine, meteorologii anunță vreme cu temperaturi mai reci în toate cele patru orașe ale județului Sălaj. În Șimleu, Silvaniei, temperatura maximă va ajunge la minus 1 grad în miezul zilei, iar noaptea minima va scădea la minus 14 grade. Temperaturi asemănătoare vom avea și în municipiul Zalău, unde, potrivit Administrației Naționale de Meteorologie, maximele vor atinge minus 1 grad în miezul zilei, iar minima va coborî la minus 14 grade. La fel va fi și în Jibou și Cehu-Silvaniei, unde maximele vor atinge minus 1 grad ziua, iar noaptea temperaturile minime vor scădea la minus 14 grade. În zilele care urmează, vremea se va menține la fel de rece. Temperaturile maxime se vor situa în jurul valorii de minus 10 grade Celsius. În cursul zilei de joi, maxima va atinge minus 1 grad în timpul zilei, iar noaptea minima va scădea la minus 14 grade. În cursul zilei de vineri, temperaturile vor scădea semnificativ. Maxima va ajunge la minus 10 grade în miezul zilei, iar noaptea minima se va opri la minus 16 grade. Și sâmbătă vremea va fi rece. Maxima se va situa în jurul valorii de minus 11 grade, iar noaptea temperatura minimă va coborî la minus 15 grade. Sunt Anca Olăhuț și vă aștept și la următorul buletin informativ cu noi informații despre vreme. Mai multe detalii legate de prognoza meteo puteți găsi și pe site-ul nostru www.salajanul.ro. La revedere!